Am început să filmez, frate. Păi ce mă filmează? Recu. I can't leave, I can't fly. Puii mei. Dai drumul, dai drumul. Lasă că mă mișc. Mă oprește că mi-ai curvă. Să-l pornesc. Mă mai înjuri tu pe mine? Mai mult ambulantă care ești. Ce ai zis? Mă oprește. Mă mai înjuri tu? Poliție, sună la 1. Mă mai înjuri pe mine? Nu mă creză? În cameră. Nu te cred. Uite mă, dacă nu mai vezi să tastezi. Bă, dar ce frumos știi tu ce dai în leagă. Hello, my name is Oliver. I'm getting aggressive. But someone was... I can't see anything because it's pinning me. I need help. Hey, police, go in your mother. Unde suntem? Suntem aici. Asta. We are in the park next to the Oslo. We know where the... Gata, închide-te-o, dracu. Gata. Să nu fac alarmul, nu prin Heslan. Fac prin Heslan. O doare gata. Gata, bă! Știi că... Știi că ți-ai trimis lui Ariana, nu? Da, ia să tu, bă, Că ești bou, dă-te dracu. Hai. Uitați-vă la fața lui. Gata. Mersi. Cu plăcere. Și ăsta e